Psalmul 105, de la versetul 1 la 3. Lăudați pe Domnul, chemați numele Lui. Faceți cunoscut printre popoare isprăvile Lui. Cântați, cântați în cinstea Lui. Vorbiți despre toate minunile Lui. Făliți-vă cu numele Lui cel Sfânt. Să se bucure inima celor ce caută pe Domnul. Amin. Psalmul 105, versetul 1 până la 3. Și cum să tac? Oare aș putea? În fiecare zi, eu mă fălesc cu tine și pururea slăvesc numele tău. Tu nu mă lași vreodată de rușine și, Doamne, când ești tu cu mine, eu nu mă tem de niciun rău. Mereu voi spune și voi lăuda strălucirea ta slăvită. Și cum să tac? Oare aș putea? Când tu veghezi asupra mea, clipită de clipită. Să tac când numai tu-mi alini necazul, suferința. Când ai iertat a mele vini și tu mi-ai dat viață din plin și în mine ai pus credința, când cu bunătatea ta atât de mare asupra mea tu te apleci, când ești al meu turn de scăpare, un Dumnezeu plin de îndurare și împărat în veci de veci. Când făgăduința ta îmi dă viață și mângâiere în necaz, când tu mă îndrumi și îmi dai povață, când slava e podoaba ta măreață și numai tu ești Dumnezeu. Să tac când m-ai ales spre mântuire, dintre mii și mii de mii, când Duhul tău lucrează spre sfințire și tu ești partea mea de moștenire pe pământul celor vii? Să tac când tu ne ții să nu cădem și ne întărești pe cale? O, mare Dumnezeu avem, că tu ești Domnul, noi suntem poporul pășunii tale. Să tac când mâna ta m-a plăzmuit și toți avem un singur tată, când duh de înfiere am primit. Să îmi rămână glasul amuțit niciodată. Niciodată. Amin.